Aduceți-vă aminte cum erau bunicii voștri, bunicii noștri, când ziceau, Doamne iartă-mă, Doamne iartă-mă. Tot timpul ziceau acest lucru, da? Poate mai automat, dar îl ziceau. Deci această, în fața lui Dumnezeu, mereu să zicem, Doamne iartă-mă, să conștientizăm. Te-a supărat Rafaela supără pe toată lumea. Așa. Ei, ce facem? Doamne iartă-mă pe mine? Păi eu mi-am făcut rău. Da, dar eu ce-am făcut? Cum am reacționat la ce mi-a făcut? Aceea este partea mea. Deci eu îmi curăț partea mea de suflet care, ca în minte, când apa e curată, spun Sfinții Părinți, atunci când arunci o piatră în apă, se fac câteva cercuri și Dar dacă apa e murdară, când ai aruncat acolo piatră, se tulbură noroiul și nu se mai vede nimic. Deci curățindu-ne apa sufletului, cerând mereu și mereu iertare de la Dumnezeu, atunci începem bucuria. Eu cred că toți am simțit acea bucurie extraordinară după prima spovedanie. Da? După o spovedanie grea, în care erau lucruri pe care nu credeam că o să le spunem vreodată cuiva. Nu că erau mari, că de alea mari parcă te și mândrești, așa zice unul, am omorât. Da? Dacă n-ai făcut găinării de la mici, așa, și mai ieși și zița mai domn sau doamnă, cum să spui toate porcăriile alea mici, așa, ce o să zică părintele de tine? Da? Ei, asta este curăția, da? Când noi îi dăm lui Dumnezeu asta și apoi permanent îi arătăm lui Dumnezeu și ne curățim. Apoi, treapta următoare este, curăția, înfrânarea. Deci curăția vine pentru noi ăștia începători, așa, în momentul în care te-ai murdărit. Cu cât suntem mai atenți, apoi înfrânarea. Înfrânarea este o hotărâre de a nu abuza de ceea ce este plăcut. Deci eu, ca să mă înfrânez de la ciocolată, nu mă rog în timp ce am început ciocolata. Că dacă ai început-o, adio. Da? Nici nu știi când se termină. Zici că lasă că acum săptămâna asta e hard, să intrăm în post, de când începe postul ne înfrânăm. Slavă Domnului că mai este și postul. Ne înfrânăm cu multe sarmale de post. Treapta următoare este blândețea. Acum, aici eu am te furcă. Da? Și așa, dar am și o făgăduință. Dumnezeu mi-a făgăduit că înainte de moarte o să fiu blândă și imagine de câte ori mă văd mai blândă, așa că mă văd simțiți rău. Așa, și ele preferă să nu fiu chiar atât de blândă și să mai stau. Da. Am plâns eu mult așa, că tare mi-aș fi dorit să zic că lumea o știți pe aia. Mă știți pe noi ca Fițeloana aia blândă, așa, ce mi-a plăcut mie să... Da. Îmi place, îmi plac oamenii blânzi. Părintele Sofian era un om blând, era blândețea întrupată. Așa, și m-am rugat și mult și atunci am înțeles că blândețea nu înseamnă neapărat acest mod de a fi pe care noi blândi, ci este un mod de a fi în care nu rănim, să nu rănim, să mângâiem și să nu rănim pe celălalt. Și singura modalitate de a urca pe treapta asta este să zicem, Doamne, învață-mă să fiu blândă, Doamne, învață-mă să fiu blând. Că zice, învățați de la mine că sunt blând și smerit cu inima. Smerenia ne ajută să fim blânzi. Cum să fim smeriți? Este cea mai grea știință. Eu știu o tehnică pe care vă învăț acum, este să mulțumești lui Dumnezeu. Este de la părinți, mie de la mine, eu o folosesc și mi este de mare ajutor. Orice aș face, oricum oricât ar fi de mulțumită eu sau cei din jur, eu duc gândul la Dumnezeu, Doamne, mulțumesc, Doamne, da? Și al doilea lucru este să tânjim după o viață simplă. Simplu de tot așa. Dacă ești prost, fii simplu, prost așa, e fain să fii prost și să se prostești câteodată e bine, pentru că te simplifici când ești prost, da? A fi la locul tău. Care e locul nostru? Aici eu am o definiție precisă. E locul de sub fundul meu. Nimeni nu pasă de mine. Dacă părintele mă împinge, eu mă duc cu fund cu tot și ocup un loc ăla al meu. Da? Deci important e acolo unde sunt picioarele, unde ți este fundulețul, ăla e locul tău, stai în fața lui Dumnezeu acolo. Da? Și mulțumește, Doamne, ce bine că n-are cum să-mi ia nimeni locul meu. Da? Când suntem mulțumiți pe locul nostru, suntem uimiți cum ajungem pe scaune din ce în ce mai moi.
Cu cât suntem mai nemulțumiți și mai cârtitori pentru locul nostru, ajungem pe scaune din ce în ce mai tari, mai înțepase, mai incomode. Pentru că ne respingem. Deci, și Dumnezeu nu ne ajută în clipa în care noi ne războim pentru locul nostru. Așa, credința am vorbit, facerea de bine. Maica, aici e foarte simplu. Facem bine și nu suntem bucuroși. De ce? Așteptăm aplauze, așteptăm feedback, așteptăm recunoștință. Păi cât am făcut eu pentru tine, cât am făcut eu pentru el. Aceasta nu e facere de bine. Asta este plăcerea proprie, e facere de plăcere personală. Pentru mine ai făcut, pentru mine fac, dacă nu fac, binele pe care mă trimite Dumnezeu să-l fac. Mai există o facere de bine care este mai rea decât indiferența. Când omul îți face bine fără ca tu să-l ceri, n-ai nevoie și ți-l face și nu te știți cu copiii care au ajutat o babă să treacă strada, 10 copii, 15 copii. Și bătrâna întreabă, dar de ce a trebuit toți? Păi ce nu vroia să treacă strada, știți? Și ei au ajutat-o cu forța. Foarte multă din facerea de bine este să ne gândim de fiecare dată, da, dacă omul celălalt are nevoie.